Mă bucur foarte mult că și în seara aceasta avem ocazie să cercetăm mai departe și să descoperim planurile lui Dumnezeu cu privire la poporul nostru, să descoperim în cuvântul lui Dumnezeu dovezi incontestabile că Domnul iubește în mod special poporul român. Poate că careva mă bănuiește de un naționalism exagerat. Nu sunt naționalist. Și nu cred că sunt deloc exagerat. Ceea ce cred cu adevărat, să vă spun? Da, vă spun. Ceea ce cred cu adevărat este că noi, în general, cunoaștem prea puțin despre ceea ce a intenționat, ceea ce a făcut și ceea ce dorește Dumnezeu cu poporul român. Titlul ciclului nostru de prelegeri are o istorie, titlul acesta. Am ținut în altă parte aceste subiecte și când am trimis titlul, l-am primit înapoi și a zis, trebuie să mai faceți niște modificări. Destinul poporului român. Chiar poporul român vrea Dumnezeu să fie advent, adică să aștepte revenirea Lui? Și spus, da, eu asta cred. Eu cred că Dumnezeu vrea ca orice locuitor al țării mele să audă adevărul, să treacă de partea lui Dumnezeu, să aștepte revenirea Lui și să intre în planul istoric, plan de salvare, plan de mântuire. De aceea, îmi pare rău, eu nu schimb titlul. Până la urmă am înțeles și dânsii. Dar poate vă gândiți ce mai avem de spus pentru seara aceasta. Ascultă, poporul meu. Luați aminte la ce se va spune. Eu vreau să vorbesc și să vestesc înțelepciunea vremurilor străvechi. Ce am auzit, ce știm, ce ne-au povestit părinții noștri. Ce scriu istoricii. Lucrul acesta vreau să vi-l spun și dumneavoastră în această seară. Cei care am fost aseară la prima prelegere și astăzi dimineață la a doua prelegere, am văzut că, în ciuda impresiei noastre de până acum că Dumnezeu și-a ales un popor pe fața pământului, și anume poporul Israel, cel cu ajutorul căruia a scris Biblia, și că toată dragostea Lui, toată afecțiunea Lui, tot interesul Lui a fost canalizat doar spre acest popor. Am spus încă de aseară, bazat pe dovezi istorice, că nu doar Israel ca popor a fost în atenția lui Dumnezeu, ci toți oamenii, toate popoarele de pe fața pământului. Am arătat că El este, a fost și este și va fi implicat în destinul și mântuirea oricărei națiuni, a oricărui individ. Și că pentru El nu sunt granițe, pentru noi sunt granițele. Pentru noi oamenii sunt diferențele. Noi vedem diferența de culoare, diferența de limbă, de cultură. Noi vedem lucrul acesta. Dar în ochii lui Dumnezeu, toți sunt copiii Lui. Am arătat cum, în mod special, s-au ocupat de străbunii noștri. Cum a trimis pe acel preot profet Daimon Zamolsis să aducă cunoștința de Dumnezeu, să vorbească despre monoteism,
și să-i ajute pe strămoșii noștri să-și îndrepte atenția spre cer atunci când simt nevoia comuniunii cu Dumnezeu. El ne-a învățat să nu-și facă chipuri cioplite, să nu se închine înaintea lor, că nu în acele chipuri se află spiritul zeului, spiritul lui Dumnezeu. Și Creatorul adevărat este în ceruri. Am văzut seară cum Dumnezeu i-a pregătit prin reformele lui Deceneus pentru primirea creștinismului și a fost primul popor din afara Imperiului care a primit creștinismul. Cum însuși Apostolul Pavel vorbește în Coloseni despre străbunii noștri, când spune acum, dar în Hristos toți suntem una, nu mai este nici iudeu, nici grec, nici scit, nici barbar. Și a pus întrebarea justificată, cine este scitul și barbarul? Și a mers la istorie și istoria ne-a arătat că aici, în ținuturile noastre dobrogene, locuiau sciții. Iar cei de dincolo, din marele codru al Vlăsiei, erau oamenii cu păr lung și barbă. O altă serie de istorici au arătat cum de la început creștinismul a fost prezent în zona noastră Arcului Carpatic. Am văzut cum a lucrat Dumnezeu, prin istoria creștinismului, cum în timpul persecuției, celei mai crunte persecuției din timpul lui Dioclețian, în timpul celor 10 ani de persecuție totală, Dumnezeu a creat aici, în Carpații noștri, o zonă unde s-au refugiat cei mai buni creștini ai Imperiului. Iar împreună cu băștinașii au format nucleul poporului român, nucleul nostru. Dumnezeu i-a adus pe acești bravi copii ai Lui din diferite părți ale lumii și i-a pus aici, în calea popoarelor migratoare. I-a folosit ca pe un catalizator prin care treceau lichidul acesta, șuvoiul acesta al popoarelor migratoare, primeau creștinismul și mergeau mai departe. Iar azi dimineață am văzut ce liturghie aveau, ce fel de serviciu divin aveau, cum își trăiau ei credința. Și am văzut cât de dispuși erau să moară pentru credința și Dumnezeul lor, pentru Mântuitorul lor, pentru Iisus al lor. Am văzut cum ardea în ei focul speranței și cum așteptau pe Domnul să vină, cum în fiecare mișcare de popoare, în fiecare eveniment istoric, ei stau cu urechea țintită asupra timpului, asupra semnelor, cum îi îndemna unul din marii părinții bisericii: fiți atenți la glasul vremii și fiți pregătiți pentru întâmpinarea lui Iisus de a doua oară pe norii cerului. Am încheiat predicerea de dimineață cu o bucurie a sufletului, cu o mândrie curată și sfântă față de asemenea înaintași. Dar ea a fost stopată, bucuria aceasta, și s-a risipit prea repede, că și s-a ridicat pe bună dreptate întrebarea la care vreau să răspundem în această seară. Atunci, cu un asemenea fundament, cu asemenea înaintași, cu asemenea credință curată, biblică, cristică, cum se face că am ajuns aici totuși? Și în comparația prezentului cu esența creștină a altor popoare, suntem cam departe. Nu vreau să vă citez pe anumiți oameni de cultură și de știință care spun astăzi că uneori creștinismul neamului nostru seamănă dureros de mult cu păgânismul. Cum s-a ajuns aici? Ați vrea să aflăm răspunsul la această întrebare? Poftim?
atunci nu o să vă supărați pe mine că o să vă obosesc cu niște date istorice. Că trebuie să apelez tot la istorie. Să vedem ce s-a întâmplat. În perioada după anul 319, când Constantin cel Mare a decretat libertate creștinismului, au început frământările în sânul Marii Biserici Apostolice creștine. În secolul III, în secolul IV, odată cu libertatea și cu zorii perspectivelor, s-au format mai multe centre de influență creștină. Unul era la Roma, altul era la Bizanț, altul era la Alexandria, altul la Antiohia din Africa, din Siria. Și toți cei care supravegheau religios zone cât mai întinse au început să aibă o poftă străină de Spiritul Domnului Hristos, să domine suprafețe cât mai mari. Și au început luptele împrumutate din stilul politic. Și în special aici în Europa a început lupta între Bizanț și Roma. Care domină și care să câștige primatul asupra tuturor celorlalte centre creștine. Au început apostaziile și vă recomand să citiți cartea Tragedia veacurilor sau, sub un alt titlu, Marea luptă, este aceeași carte. Acolo, în primele capitole ale acestei cărți istorico-religioase, veți descoperi cum încetul cu încetul apostazia a intrat în casa creștinismului liber acum și în special a autorităților eclesiastice. Ce se întâmpla însă la nord de Dunăre, aici la noi acasă? Și părinții noștri creștini și ei treceau de partea acestora ce veneau cu, spuneau ei, metode noi la vremuri noi. Aici încă se prăvălea tăvălugul marilor popoare migratoare. Și creștinii de aici, amintiți-vă din cine erau ei formați, țineau la credința, cum citea fratele pastor din cartea lui Iuda, da? A citat, credința dată odată pentru totdeauna străbunilor noștri. Ei țineau foarte mult la textul acesta și spuneau, nu primim nimic ce ar putea să altereze credința aceea pură și limpede pe care am primit-o de la Domnul Hristos prin apostoli. Alindu-se cu grecii, cu goții, pentru că ei se stabiliseră în zona noastră, nici Bizanțul, nici Roma nu puteau să aibă toată autoritatea asupra creștinismului de la nord de Dunăre. Au încercat atât romanii cât și bizanții să-i atragă de partea lor, dar ei au rămas statornici la creștinismul apostolic. Ei, lucrul acesta, spun istoricii, a deranjat. Lucrul acesta a deranjat. Și, ca urmare, structura eclesiastică de la Roma, refuzată de daci, înțelege să-i pedepsească pe aceștia, interzicând cu strictețe până și pronunțarea numelui de Dac și de Dacia, începând din vremea împăratului Iulian Apostatul. Chiar și Traian este pus la index. Chiar și Traian. După acest decret dat de puterea eclesiastică de la Roma,
Pe ascuns discutau istoricii despre daci. Poetul roman Horatius Quintus Flaccus, într-una dintre satirele sale, arată starea de spirit a romanilor. Hai, bunule, ce ai mai auzit despre daci? Dar ai grijă să nu ne audă biserica. Și vorbeau în ascuns despre daci. Mulți istorici au fost puși să șteargă din operele lor tot ceea ce scriseseră despre creștinismul dacic și despre dacii de la nord de Dunăre. Peste 200 de referiri a numeroșilor autori greci și romani au fost șterse. Am chiar o listă cu mari scriitori care au fost obligați să șteargă referirile despre daci și Dacia din operele lor. Primul care a pus în practică acest decret al puterii eclesiastice de la Roma a fost Eutropius. Mulți dintre noi poate ne aducem aminte de o poezie a lui Eminescu interzisă în perioada comunistă. Despre ce este vorba? Pe la 1879, marele nostru poet național, Eminescu, a aflat din documente despre această poruncă a Romei dată împotriva dacilor și a Daciei. Și atunci, mâhnit și întristat de lucrul acesta, el a scris faimoasa lui poezie Rugăciunea unui dac, în care pune toată durerea sufletească a creștinului dac, care într-un exces de generozitate și de bunătate îi cere lui Dumnezeu mântuirea și salvarea acestor oameni care sunt gata să lovească în creștinismul curat apostolic. Și spune ca și marele Moise pe munte: Doamne, mai bine șterge-mă pe mine, lasă-mă să fiu lovit, lasă-mă să fiu distrus, dar să fie ei salvați. Acesta era spiritul și aceasta era nuanța creștinismului de la nord de Dunăre. Dar odată cu primatul papal, cu primatul Bisericii Apostolice, cu transformările istorice care au avut loc, cu căderea Imperiului Roman de apus, cu schimbările din Imperiul Bizantin, după ce toate acestea au avut loc, a rămas mai departe interdicția de folosire a numelui Dac și de Dacia. Și lucrul acesta a fost în vigoare secole întregi. Până când în secolul VIII, un nou popor slav, poporul bulgar, năvălește și ocupă teritoriul de la sud de Dunăre. Iar cu ajutorul lui Boris, unul dintre marii conducători bulgari, pe la 852-888, când a domnit el, bulgarii au trecut la creștinism. Când bulgarii au trecut la creștinism, printre primele porunci, primele ordine pe care ei le-au primit atât din partea Bizanțului cât și din partea Romei, a fost porunca de a trece Dunărea și a stârpi erezia creștină de la nord de Dunăre. Așa se face că sub împăratul Asan, susținut atât de Bizanț cât și de Roma, el a trecut și a cucerit cele două Valahii, da? Țara românească și Moldova. Ăsta a fost răspunsul dat de puterea de la Roma pentru faptul că străbunii noștri, credincioși credinței apostolice și a Domnului Iisus Hristos, n-au vrut să primească ereziile lor.
erezii cu privire la ziua de închinare, cu privire la închinarea la chipuri cioplite, cu modificările aduse în liturghia apostolică, în modul de închinare, în ce privește introducerea politicii în biserică și implicarea bisericii în politica seculară, pentru că ei nu primeau aceste erezii, au fost decretați ca fiind eretici. Este adevărat, aș vrea să fac o paranteză, că sunt unii istorici răsăriteni care spun, da, sigur, creștinii de la nord de Dunăre n-au primit mâna tovărășească a Romei, dar au primit-o pe a Bizanțului. Am rezerve serioase dacă lucrurile au stat așa, deoarece istoricul român care a trăit după anul 1900. În 1919 el a scris o scurtă istorie a Bisericii Ortodoxe. Spune așa, că este curios faptul că la primul conciliu ecumenic de la Efes, la 325, avem și noi creștini de la nord de Dunăre un reprezentant, când s-au pus bazele crezului creștin. Dar după aceea, la celelalte sinoade, nu mai avem niciun reprezentant al creștinilor de la nord de Dunăre. Rămâne dar întrebarea aproape fără răspuns. De ce creștinii de la nord de Dunăre nu și-au mai trimis delegații la celelalte concilii ale bisericii răsăritene? Se pare că nu erau în relații tocmai tovărășești. Și lucrul acesta îl completăm cu ceea ce spunea marele istoric Xenopol, care citează dintr-o carte apărută la Buda în 1844 în limba bulgară, numită Trasvenica, și din care el scoate și eu am următorul paragraf. Teofilat, venind de la Ohrida, a ajuns patriarh la Târnovo. A curățit Bulgaria de erezuri. După aceea a invitat pe împăratul Hasan și a cerut să treacă în Valahia să o cucerească și să o curețe de erezii. Și Hasan s-a dus. A supus amândouă Valahiile sub stăpânirea sa, a silit pe Valah să lase mărturisirea românească și să citească doar în limba bulgară. Și a poruncit că cel ce va citi în limba românească să-i se taie limba. Și de atunci Valahii au început a citi bulgărește. Despre ce e vorba? Să vorbim pe larg. Finanțat de Bizanț și de Roma, Hasan a trecut Dunărea și a cucerit amândouă Valahile, și țara românească și Moldova. Și s-a spus așa, nu ai de făcut decât un singur lucru: să interzici românilor să mai vorbească religie, să nu mai citească în Biblie și să nu mai propovăduiască religie în limba lor, ci în limba slavonă. Căci atunci, cu puțin înainte, se născuse un nou alfabet, alfabetul chirilic, inventat de doi călugări, Metodio și Ciril, și care a fost adoptată ca limbă oficială bulgară. Dar nu cunoștea nimeni limba asta bulgară. Românii își cunoșteau limba lor românească. Și a venit, i-a cucerit și a spus, de acum încolo nu mai aveți voie să vorbiți, să citiți sau să ascultați religie în limba voastră românească. Numai în limba bulgară. Dar nimeni nu știa limba bulgară. Cel care este prins că citește, ascultă sau vorbește religie în limba lui, să-i se taie limba. De aceea a ajuns până la noi acea atenționare. Ai grijă că stai popa limba. S-au retras armatele lui Hasan, dar au rămas supraveghetorii care urmăreau pe fiecare prezbiter, mergeau în fiecare comunitate
Și urmăreau, asistau, cum erau inspectorii de departament pe vremuri, dar mai ceva de inspectorii erau mielușei. Atenți ca nu cumva, și dacă vreun român era prins că a vorbit cu altul religie despre Dumnezeu, a povestit ceva despre experiențele lui spirituale sau s-au rugat lui Dumnezeu în limba lui, îi se tăia limba. Un istoric spune, și astfel a început să trăim secolul muților. Așa de mulți erau cei care își pierduseră limba și nu mai puteau vorbi. Această stăpânire n-a durat puțin. A durat aproape 900 de ani. 900 de ani. Și am intrat atunci, stimați mei, am intrat în acea perioadă întunecată a istoriei neamului românesc, numită perioada boscorodirii. Ce înseamnă asta? În dicționarul explicativ al limbii române citim: a boscorodi vine de la cuvântul ucrainean boscoroditi și înseamnă a vorbi singur, spunând cuvinte neînțelese, adică a bodogăni. Ce însemna lucrul acesta? Ce să facă românii? Să renunțe la credința lor? Cum să renunțe? Ce să facă prezbiterul când venea aici la biserică? La biserică? El era obișnuit, cum am învățat dimineața, să deschidă cartea Domnului și să citească. Dar n-avea voie să citească în limba poporului. Și atunci au zis așa: în condițiile astea în care trăim noi, trebuie să venim la biserică. Dar nu avem voie să ascultăm și să vorbim religie în limba noastră. Dar ne facem și noi. Și o știi Dumnezeu. Ne facem că vorbim. Și el se urca aici, deschidea cartea și începea să pronunțe niște sunete, ceva care să sune așa în apropiere de limba slavonă, de limba aia pe care nu o cunoșteau. Căci nu o cunoșteau, fraților. Cu cât a fost mai mare presiunea din partea autorităților ca poporul să învețe limba slavonă, cu atât rezistența a fost mai mare. Ba, sunt cronici care spun că preoții nu știau nici o boabă. Nu știau slavonă și nu învățau limba slavonă. Prezbiterii, predicatorii nu învățau limba slavonă. Preferau să boscorodească, adică să bolborosească, să se facă că ține o predică. Veneau credincioși și ei se făceau că ascultau o predică, dar nu înțelegeau nimic. Nu mai aveau nicio carte tipărită în limba română, toate cărțile au fost retrase și distruse. Li se tipăreau cărți în limba slavonă, dar nu știau să citească în limba slavonă și nu puteau să folosească aceste cărți. Și așa a intrat poporul nostru într-una dintre cele mai negre perioade ale istoriei lui. Nu perioada cuceririlor otomane a fost cea mai cruntă perioadă. Nu perioada comunistă a fost cea mai cruntă perioadă. Nici o altă perioadă din istoria poporului nostru n-a fost mai dură și mai neagră ca această perioadă a boscorodirii. Când poporului i s-a interzis posibilitatea de a se hrăni, posibilitatea de a se închina și posibilitatea de a mărturisi, de a misiona în limba lui. După constituirea celor două principate române, țara românească și Moldova, patriarhii greci de la Constantinopol s-au grăbit
să domine cele două țări. Așa începe șirul de mitropoliți străini în țările române. Apoi, după secolul al XIV-lea, turcii au ocupat Bulgaria, Serbia, au distrus mănăstirile creștine de acolo, le-au transformat în pașalâc turcesc. O mulțime de călugări bulgari și sârbi s-au refugiat în țările române. Aici au întemeiat primele mănăstiri, Cavodița, Tismana, Prislopul, Cotmeana. Acești călugări caligrafiau texte biblice, dar în slavonă, și ele erau inaccesibile poporului și prezbiterilor băștinași. În acea vreme, boieri, nici ei prea mulți și domnitori, nu știau nici să scrie, nici să citească în limba română. Și puțini în limba slavonă. Restul boscorodeau, se făceau că. După ocuparea Constantinopolului de către turci la 1453, o mulțime de greci au fugit din Imperiul Bizantin și mulți s-au stabilit în țările române. Lacom de averi, ei au exploatat dărnicia domnilor români, au câștigat moșii întinse pentru patriarhiile lor. La aceste pagube materiale s-a adăugat și cele morale pricinuite poporului nostru, căci acești călugări greci petreceau în destrăbălări, da, făceau beții și de multe ori, prin acte false, încercau să câștige noi și noi averi, furând avuția țării și a poporului. Au furat țara, luându-le moșiile, făcând liturghii niciodată mai ieftine de 10 galbeni. Au jefuit această țară, încât atunci când vine Alexandru Ioan Cuza Petron, el găsește că 25% din suprafața arabilă a țării erau în mâna acestor vlădici. Așa se numeau ei, vlădici. Supraveghetori care nu le păsa în niciun fel de starea spirituală a românilor, ci doar bogățiile le luau și le duceau la Muntele Athos, le duceau la bisericile lor în Grecia și în Albania. Încolo, poporul nu conta că este nehrănit spiritual și aproape păgâni în obiceiurile lor. Nimănui nu-i păsa de lucrul acesta. Și acum, spuneți dumneavoastră, să ne mai mirăm de gradul de spiritualitate al poporului nostru? Această situație a poporului nostru am găsit-o asemănătoare cu două cazuri din Scriptură. În Cartea Judecătorilor, la capitolul 6, de la versetul 1 și 10, este arătat aici o situație din Vechiul Israel. Se spune așa, aveți și pe ecran textele de bază. Dar copiii lui Israel au făcut ce nu plăcea Domnului și Domnul i-a dat în mâinile lui Madian timp de 7 ani. Și vreau să fiți atenți la lucrul acesta. În 7 ani, o foarte scurtă perioadă de robie, doar în 7 ani, poporul acesta a ajuns foarte nenorocit. Ceea ce nu s-a întâmplat în 70 de ani în Babilon, nu s-a întâmplat în câteva sute de ani în Egipt, nu s-a întâmplat în alte robii mai mari. Aici, în 7 ani, ajunge foarte nenorocit acest popor. Am fost foarte surprins și m-am întrebat de ce oare, ce s-a întâmplat acolo, pentru că nu găsesc în textul biblic, nu găsesc nicăieri că au fost jefuiți, că au fost chinuiți, că au fost maltratați, că nu le făcea nimic Madian decât, rețineți, când venea vremea strângerii roadelor, tăbărau acolo ca lăcustele, nimiceau roadele țării până la Gaza și nu răsau în Israel nici merinde, nici oi, nici boi, nici măgari. Adică nu lăsau merinde ca să se poată hrăni, nu lăsau oi și boi ca să se poată închina și nu lăsau măgari ca să poată călători. Exact ce s-a întâmplat cu poporul român în perioada boscorodirii. N-aveau voie să se hrănească, n-aveau voie să citească în limba lor, n-aveau voie să meargă la biserică să asculte predici, n-aveau voie, nu puteau să se închine și nu puteau să facă misiune, să călătorească și să vorbească despre speranța și despre credința lor, despre revenirea Domnului Hristos. N-aveau voie. Și să ne mai mirăm
Uitați aici, în 7 ani, zice că Israel a ajuns foarte nenorocit, încât își luau câmpii, se ascundeau prin crăpăturile pământului, prin pește, fugeau oriunde, numai să scape de această teroare, de această imposibilitate. Ce viitor să aibă cineva care nu se mai hrănește, nu mai comunică și nu se mai închină? Ce viitor! Foarte, foarte nenorocit a ajuns Israel. Așa a ajuns și poporul nostru. Că Dumnezeu intervine. Și cum intervine Dumnezeu? Vom discuta mâine seară. Și vă invit pentru mâine seară. Dar acum să vedem. Pentru că știți de fapt de ce am ținut să spun lucrul ăsta? Vreau să vă pun o întrebare. Unde mai întâlniți dumneavoastră expresia aceasta nenorocit cu privire la un alt popor? În Biblie. Vă rog să vă gândiți. Cei care cunoașteți Biblia. Expresia nenorocit. Apocalipsa. Așa este. Dar știți dumneavoastră cu istorie se află pe paginile Apocalipsei? Nu ale celor de la 800, ci istoria noastră. Într-adevăr, pe mine m-a înspăimântat lucrul acesta. Când Dumnezeu folosește aceeași expresie în dreptul poporului, în dreptul românilor de pe paginile Apocalipsei. Adică, atunci când un popor, din punct de vedere religios, nu se mai hrănește, adică nu studiază cuvântul lui Dumnezeu, Biblia. Deși acum avem Biblia în limba noastră și nu doar într-o traducere, avem nenumărate traduceri. Israel în 7 ani a ajuns nenorocit. Noi, cei de astăzi, dumneavoastră, prietenii mei, cum stați cu problema asta? Dacă Domnul ar trebui să spună în dreptul tău, să spună ceva despre adevărata ta stare spirituală, ce expresie ar folosi? Dacă vrei să știi ce expresie ar folosi Dumnezeu în dreptul tău astăzi, răspundeți singur la aceste întrebări. Tu cum stai cu studiul cuvântului lui Dumnezeu? Te hrănești tu zilnic din cuvântul lui Dumnezeu? Cum stai cu închinarea? Te închini tu Dumnezeului tău în limba ta, cu toată puterea ta? Așa cum am învățat că s-au închinat străbunii noștri? Și cum stai cu mărturisirea? Ai tu ceva de mărturisit celorlalți prieteni ai tăi despre experiența ta spirituală? Starea de nenorocit nu este favorabilă niciunuia dintre noi. Și trebuie să ieșim din această stare. Și vom vedea mâine seară cum Dumnezeu caută să scoată poporul român din această stare de nenorocit. De nenorocire. Adică moarte. Că cineva care nu se mai hrănește, nu se mai mișcă, nu se mai închină, moare. Cine vrea să se salveze, trebuie să restabilească această mare nenorocire. Să se întoarcă la Scriptură, să se întoarcă la cuvântul lui Dumnezeu. Și cum spune Iisus, cum trebuie să facem? Și vreau să dau și soluția. Te sfătuiesc, zice Iisus. Te sfătuiesc să cumperi de la mine aur curățit prin foc. Să te îmbogățești. Să cumperi de la mine haine albe ca să te îmbraci. Și să cumperi de la mine alifie pentru oi ca să vezi bine. Vreau să-mi răspundeți la o întrebare simplă. Când are nevoie omul de aur la buzunar, de valoare la buzunar? Dimineața când pleacă în lucru zilei sau seara când se culcă? Poftim? Când are nevoie să se îmbrace cu haine albe și frumoase? Când se duce la culcare sau când pleacă la servicii în lume? Când are nevoie să vadă bine? Când închide ochii sau când pleacă la lucru? Asta înseamnă că dimineața, da? Ce spune Iisus? Vino în fiecare dimineață la mine.
Vino în fiecare dimineață să-ți dau credința aceea care este aurul curat. Ai nevoie de ea în luptele zilei respective. Să-ți dau haine albe, adică hainele reprezintă în simbolistica biblică, da, faptele, caracterul. Să te înnobilezi cu un caracter frumos și curat în fiecare dimineață înainte de a pleca în lume. Și să-ți dau ceva ca să vezi ce nu văd ceilalți. Și tu să nu calci în străchini în ziua respectivă. Vino în fiecare dimineață la mine. Asta a pierdut poporul român atunci când bulgarii au venit peste ei și și-au dat acea poruncă teribilă. Ei nu mai puteau să vină să stea de vorbă cu Dumnezeul lor dimineața. Iar în versetul 20 zice așa: seara, după ce petreci o astfel de zi, seara eu stau la ușă și bat. Deschide ușa ca să intru să cinesc cu tine. Știți că cina e seara, da? Dacă asta se întâmplă zi de zi cu viața mea și cu viața ta, dragul meu prieten, atunci tu vei ieși cât se poate de repede din starea aceea nefavorabilă. Căci a nu te hrăni în cuvântul lui Dumnezeu, a neglija să faci lucrul acesta, foarte curând vei ajunge spiritual într-o stare de plâns. Într-o stare în care Dumnezeu intră în alertă pentru tine, într-o stare pe care nu o poți remedia decât întorcându-te înapoi la cuvântul lui Dumnezeu. Ce s-a întâmplat cu nația noastră? Ce a făcut Dumnezeu ca să-l scoată? Am spus de atâtea ori că l-a iubit și insist că Dumnezeu a iubit și iubește poporul român. Ce a făcut? Veniți mâine seară și vom vedea mai departe ce a făcut Dumnezeu pentru poporul nostru și ce este gata să facă pentru tine. Iar tu pleci de aici în seara asta. Să nu pleci înainte de a nu lua hotărâre clară. Doamne, vreau ca de azi înainte cuvântul Tău să devină pâinea mea pentru suflet, pâinea mea zilnică. Așa cum nu mă pot lipsi de pâinea aceea de pe masă, așa cum ea trebuie să fie zilnic pe masa mea, așa vreau ca să fie cuvântul Tău pe masa sufletului meu. Nu vreau ca vreo dimineață să plec în activitatea zilei, să ies în lume, fără ca mai întâi să mă înnobilezi Tu, să-mi dai credința de care am nevoie, să-mi dai caracterul de care am nevoie, să-mi dai viziunea aceea, înțelepciunea de care am nevoie ca să trăiesc o zi frumoasă cu Tine, în așa fel încât seara să te invit la mine la cină și acolo să vorbesc frumos despre lucrurile și experiențele înălțătoare și ziditoare pe care le-am avut cu Tine în ziua respectivă. Și dacă faci asta zi de zi, tu vei deveni prietenul lui Dumnezeu. Iar într-una din seri vom înțelege mai bine ce înseamnă de fapt și ce lucru extraordinar este să fii prietenul lui Dumnezeu. Căci tu ești și poți să fii prietenul lui Dumnezeu. Domnul să ne binecuvinteze și să ne înțelepțească. Amin.